Cred că nu greșesc atunci când spun că majoritatea studenților vor mai multe de la facultatea lor. Vor condiții mai bune și ore mai atractive, teorie mai puțină, practică mai multă. Dar întrebarea mai corectă ar fi asta. Înainte să punem problema felului în care mediul extern ne afectează, oare dacă azi facultatea ar fi poleită cu aur și lipsită de defecte, noi am absorbit toată informația corect, astfel încât să producem muncă mai calitativă și să o folosim în carierele noastre? Hei, eu sunt Vlad și îmi doresc să ajut la îmbunătățirea industriei de publicitate din România, atât din perspectiva antreprenorilor, cât și din perspectiva angajaților și studenților. Azi continuăm seria de content despre ce înseamnă să fii un student mai bun. Chiar dacă vorbesc din perspectiva unor studenți la comunicare sau marketing, sunt convins că seria asta se potrivește cu orice student care vrea să evolueze și vrea să se asigure că absorbe tot în perioada asta. Data trecută v-am recomandat să fiți mai deschiși, să puneți mai multe întrebări și să înțelegeți logic principiile. Mai urmează încă 4 astfel de recomandări, iar dacă stați până la final, o să aflați mai multe despre planurile mele cu acest canal de YouTube. Dați volumul mai tare și hai să începem! Punctul numărul 4. Mi se pare foarte important să asculți mai mult înainte să răspunzi și înainte să critici. De multe ori se întâmplă să fim foarte dornici să arătăm că știm, noi știm, să arătăm că suntem capabili, că gândim, că suntem importanți. Din motivul ăsta se întâmplă foarte des să nu mai vrei să asculți ce spune profesorul. Deja îți pregătești răspuns. Ceea ce e foarte greșit pentru că nu o să poți niciodată să înveți vorbind. Trebuie să asculți ca să afli noutăți. Ai nevoie să asculți și abia după să-ți spui părerea. S-ar putea ca după ce asculți să nu mai vrei să o spui. S-ar putea nici să nu mai existe părerea aia. În studenție, cred eu că se întâmplă de multe ori să vrem să dovedim. Pentru că suntem tineri și nu numai în studenție. În perioada asta de început. Vrem să le dovedim altora, colegi, profesori, că suntem buni, că locul nostru e acolo, că știm și noi ceva. Dar adevărul este că nu știm prea multe, pentru că n-am apucat să învățăm ceva. N-am apucat să auzim ceva ce am putea să înțelegem, să procesăm și apoi să reinterpretăm, să venim cu ideea noastră. Nu are rost să te bagi în seamă, cum se mai spune, doar de dragul de a arăta ceva. Și oricum nu mai contează pentru nimeni ce arăți tu. E dur, dar nu mai contează pentru nimeni ce arăți tu. Tu ești singurul pentru care trebuie să conteze că tu știi ceva, că tu înțelegi ceva, că te pricepi la ceva. Și asta trebuie să te mulțumească mai mult decât orice din mediul exterior, din afară. Punctul 5 este despre a fi productiv. Fii selectiv și eficient. Gândește-te că ai o personalitate, ai niște planuri, ai obiective, ai interese. Asta înseamnă că unele materii devin mai de interes pentru tine față de celelalte. Așa că dacă ai să ai vreodată de ales între ele, la care să înveți sau la care să fii mai atent, alege-o pe cea care îți stârnește curiozitatea mai mult, care te atrage mai mult și nu încerca să înveți bine la toate. Eu zic să le prioritizezi. Ca student poate vrei să te angajezi, poate vrei să te distrezi mai mult, poate vrei să faci mai mult din ce îți place. Nu pierde timpul cu ceva care chiar nu are sens pentru tine după ce ai acordat deja un pic de răbdare și timp inițial, să vezi despre ce e vorba. Poți face exact același lucru și cu prezențele, după părerea mea, în facultate, la comunicare și marketing cel puțin. Eu știu sigur că se poate pentru că am făcut-o. Știu că unii profesori, spre exemplu, nu vor să audă ce urmează să spun, dar uneori minimul de prezențe e suficient, mai ales dacă compensezi cu mai multe prezențe, acolo unde contează cu adevărat. Dacă ai profitat de timpul câștigat în vreun fel, nimeni, dar absolut nimeni, nu o să-ți dea un premiu pentru câte prezențe faci. Și chiar dacă o să-ți dea, cui ar păsa de premiul? Ceea ce mă duce cu gândul la punctul 6. Fii activ și implică-te. Ascultă ce urmează să spun acum. Noi înțelegem lumea prin ceilalți. Ce vreau să spun? Nu e suficient să asculți și să interpretezi informația, să o gândești singur. De multe ori e bine să te asiguri că ai auzit corect. Să fie clar că interpretarea ta e corectă. Da? Toți avem felul nostru de a interpreta și chiar de a auzi o frază. Unii ascultăm doar dacă ni se atrage atenția, alții doar dacă ni se dau exemple. Unii interpretăm prea rapid, alții prea lent. Ce vreau eu să spun mai exact? Fă-ți temele, răspunde, pune la îndoială ceva, fă dialog, fii curios. După ce termin facultatea, vrei să știi că nu au trecut 3 ani în care ai făcut ce ți s-a spus și atât. Ai executat niște teme și atât. Vrei să știi că ai făcut tot posibilul să storci
cât mai multă informație din toate cursurile și seminarele. Și nu poți face asta decât dacă te implici și ești activ. Crede-mă, după 3 ani de facultate sau oricâți, ultimul lucru pe care vrei să-l faci când te întreabă cineva și cum a fost facultatea, e să spui că nu ai învățat nimic din cauza lor, a altora, profesori, colegi, sistem, țară, COVID, etc. Asumă-ți tot. Am întâlnit de foarte multe ori felul ăsta de a găsi vinovatul în afară, imediat. E un mecanism de autoapărare, înțeleg, și de menținere în zona de confort, dar gândește-te așa. Tu ești cel care a luat decizia să vină la facultatea asta. Care o fi ea și în fiecare zi tu decizi ce să faci, ce să studiezi, cum să-ți petreci timpul și așa mai departe. Încearcă mai presus de toate să fii tu exemplar, să fii tu la nivelul cel mai înalt, la versiunea cea mai bună. Și abia după vorbește și de facultate, și de profesor, și de conducere, și de ceilalți. Asumă-ți cum ai făcut un proiect, cât timp te-ai pregătit, cât de mult te-ai documentat, asumă-ți absolut tot, înainte să dai vină. Deci nu te minți pe tine. Începe de acum, indiferent că ești în anul 1, anul 2 sau anul 3. Asta o să te pregătească și de job în publicitate. Pentru că în agenție, unde o echipă se bazează pe fiecare om care participă la proiect, va fi foarte ușor de identificat unde a apărut problema. Nu o să poți spune că altcineva trebuia să-ți facă treaba sau să o facă mai bine în locul tău. Vei fi nevoit să-ți asumi deciziile pe care le iei. Deci începe să faci asta de pe acum, ca să n-ai o mare surpriză când o să lucrezi în agenție. Așa cum vă spuneam, revin cu noutăți despre acest canal de YouTube. Având în vedere că pentru început rezultatele au fost foarte încurajatoare, ținând cont de primele 2 luni de când postez content aici, am decis să reiau seria Branding Basics, să pun la punct un decor mai atractiv, să mai fac o serie de achiziții pe partea audio, promovare și să investesc și mai mult timp în YouTube. Vă mulțumesc enorm de mult pentru sprijinul de până acum și ne vedem data viitoare.